O armă, la fel de cunoscută și populară precum AG-7, este AG-9, supranumit de ruși Sulița. AG-9 este un lansator de rachete antitank fără recul, dezvoltat de Uniunea Sovietică în timpul Războiului Rece. A fost produs ca și înlocuitor pentru modelul B-10 de 82 de mm, comparativ cu care este mai ușor, mai precis și asigură o mai bună penetrare a blindajului. Pentru a folosi AG-9 este necesar un echipaj de 2 persoane. Arma poate fi operațională în mai puțin de 60 de secunde, un personal instruit putând trage câte 5-6 runde pe minut, raza eficientă de tragere fiind de 800 de metri, iar raza maximă de 6,5 km. AG-9 poate fi utilizat la sol cu ajutorul unui afet, sau poate fi atașat cu ajutorul unui piedestal pe vehicule sau nave. AG-9 utilizează proiectile de 73 de mm, ce pot atinge o viteză inițială de 400 de metri pe secundă, ajungând cu ajutorul motorului intern cu combustibil solid până la 700 de metri pe secundă. AG-9 are aproximativ 60 de kg, fiind pe distanțe scurte transportat de operatorii săi, însă de obicei e tractat cu ajutorul unui tren rulor, atașat unei mașini cu tracțiune integrală. Acest aruncător de grenade a fost fabricat și în România, de Sece Carfil, mai ales în anii 70 și 80, care au reprezentat vârful relansării industriei de apărare. Pentru o mobilitate superioară, AG-9 a fost montat pe vehiculul Aro-24, echipat cu un motor diesel de 68 de cai, ce atingea o viteză maximă de 70 de km la oră pe șosea și 25 de km la oră pe teren accidentat, cu un consum mediu de 11 litri la 100 de km. Era dotat cu un rezervor de 95 de litri, ce îi asigura o autonomie de aproximativ 870 de km și transporta un echipaj format din 4 persoane. Multe țări încă folosesc AG-9, deși este un model învechit. Ucraina a planificat recent să reia producția acestei arme, la mai mult de la 50 de ani de la inventarea sa. Cam asta a fost și pentru acest episod. Noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!